Doamnelor și domnilor, Alexander Radu, care se află tocmai în Statele Unite. Bună seara! Bună ziua la dumneavoastră! În Los Angeles. Bună ziua din Los Angeles, din Hollywood. Domnule doctor, trebuie să vă spunem că lumea, cu această ocazie, sper ca lumea să cunoască mai bine povestea dumneavoastră. Povestiți-ne într-un minut, două, cum ați ajuns să fiți un medic de succes. Am văzut fotografiile dumneavoastră cu mari personalități ale Hollywood, de la Jack Nicholson, la Paris Hilton, la Leonardo DiCaprio și ajungem și la povestea cu Michael Jackson. Deci, cum ați ajuns acolo? În câteva cuvinte. Iată, Jamie Foxx în fotografie. Vă rugăm. Sigur. În primul rând, mi-ar face plăcere dacă aș putea să vă văd. Eu nu pot să vă văd pe dumneavoastră. Sper că dumneavoastră mă vedeți. Foarte bine. Probabil că e legătură cu conexia. Dar, în orice caz, am plecat din România în 1990, după Revoluție. M-am mutat la New York. Am făcut studiile de chirurgie la New York University, Mount Sinai, după aia m-am mutat în Los Angeles la UCLA, deci Universitatea din Los Angeles, unde profesez. Și de câțiva ani am compania mea, sunt șef de chirurgie cardiacă în câteva spitale și încă o dată lucrez la UCLA și private practice. Stând în Hollywood, ai ocazia să cunoști o groază de lume, de actori, actrițe și așa mai departe. Deci eu relativ ușor să te integrezi în această lume. Puteți da câteva exemple de pacienții luștri ai dumneavoastră? Am văzut poze cu Bernie Ecclestone, cu Salma Hayek, într-adevăr, cu Steven Spielberg acum. Deci, cu cine și cum ați lucrat? Atâta cât puteți să spuneți că sunteți ca un preot. Medicul n-ar trebui să spună de problemele pacienților lui. Am noroc mare să nu fiu ca un preot, pentru că dacă preotul intervine e un pic mai complicat. Da. Dar, din păcate, nu pot să vă dau date în legătură cu pacienții, pentru că este o situație foarte privată. Adică nu pot să vă dau nume sau operații, dar am operat foarte multă lume din Hollywood și din Los Angeles cu diferite afecțiuni cardiace și pulmonare. În legătură cu actori, eu fac foarte multe acțiuni de caritate, charity se numește, și prin aceste ocazii, evenimente, am ocazia să cunosc pe Leonardo DiCaprio, Spielberg, Anthony Hopkins și așa mai departe. Bun, cum sunt acești oameni în privat, la o petrecere, așa cum văd că dumneavoastră i-ați cunoscut? Știți cum e? Ei au mai multă nevoie de mine decât eu am nevoie de ei. Așa că, să zice, sunt foarte, probabil, la fel cum a fost și în România. Am crescut în România, sunt foarte fericit și mândru că sunt român. La fel cum aveam în România evenimente, așa și în Los Angeles, și în New York, și în Hollywood. Deci, Leonardo DiCaprio are foarte multe, acțiuni de caritate unde am fost invitat. Am fost cu Salma Hayek și cu Spielberg am fost co-chair, deci am condus acțiunea de caritate. Și chestiile astea se întâmplă câteva ori pe săptămână. O dată pe săptămână? Da, de câteva ori pe săptămână. Ia auziți, adică nu poți să mergi la toate, că muncim, dar sunt evenimente foarte des. Felicitări! V-am văzut și cu Paris Hilton, un personaj mult mai pitoresc decât celebrii actori pe care i-ați văzut. Altfel avem o istorie despre ea destul de turbată, așa, cu tot soiul de nebunii pe care le-a făcut. Altfel, cum este ea în civil? În civil, în plain clothes, cum se numește. E o fată extraordinară, foarte liniștită. Aici actorii și actrițele au câteodată different ego. Deci arată diferit la televizor și în viața privată. În ultimul timp a devenit disc jockey, merge la petreceri și este DJ, dar este o fată extraordinară și ea și sora ei și de fapt de familia părinții ei, deci tatăl ei care face real estate și apoi ceva mai e. E adevărat că puteați să salvați pe Michael Jackson?
Teoretic, da, practic e un pic mai complicat, pentru că el, în momentul în care a ajuns la UCLA, unde eu eram de gardă, el deja murise. Deci, părerea mea că el murise acasă și l-au adus la spital pentru că nu a fost niciun fel de altă alternativă rămasă, dar încă o dată, când a ajuns la spital, deja murise. Bun, avem pe burtieră, adică pe acele titluri care apar, și ideea că sunteți un om foarte fericit și din punct de vedere financiar. Sigur, nu e întrebarea mea, colega mea Adriana pune întrebarea asta, dar cât de bogat sunteți? Pentru că, într-adevăr, sunteți un om de succes dacă ați ajuns să aveți asemenea pacienți. Și vreau să vă întreb, domnule, care-i secretul? Cum se face că dumneavoastră ați reușit să faceți asta? Pentru că nu este chiar la îndemâna oricui să ai asemenea pacienți. Părinții mei au doctor la Covara, muncă multă învățătură, timing, cum zic americanii, ce să spun, sacrificii și, cum zic americanii, don't cut any corners, adică treaba trebuie făcută foarte bună, lumea te apreciază și rezultatele apar. Foarte frumos. Nu o să vă întrebăm dacă vreți să vă întoarceți în România, este clar că nu cred că vă veți întoarce, dar poate vreți să faceți aici ceva, să deschideți ceva, nu știu, un cabinet sau un... V-ați gândit? Am doi copii în America, stau în Los Angeles, stau foarte bine în Hollywood, de fapt călătoresc mult. Tot timpul mă întorc cu fericire deci, în România. Am fost de fapt anul trecut, am fost la Govora, am adus-o pe fata mea. Fata mea de fapt este fotbalistă, este la college, la colegiu, la Pepperdine, joacă în echipa lor de fotbal pentru college și a fost invitată să facă parte din echipa de fotbal feminin național a României, care pentru ea a fost foarte mare privilegiu și este foarte mândră. Deci, mă întorc în România cu plăcere, am foarte mulți prieteni, e un loc extraordinar. Bineînțeles, stau în Los Angeles, am viața mea aici, dar încă o dată, în principiu, dacă pot să fac ceva pentru România, cu cea mai mare plăcere. Foarte frumos. Da. Eu o să vă întreb cum este lumea asta de la Hollywood, pentru că noi de aici, din România, o vedem foarte strălucitoare. De adevăratele, așa, cum sunt acolo oamenii? Sunt calzi? Sunt primitori la fel ca românii? Sau sunt mai reci și intri mai greu, să zic așa, în intimitatea lor? Foarte bună întrebarea. Sunt de toate. Sunt oameni extraordinari. De obicei, cu cât ajung mai sus, cu atâta sunt oameni mai buni. Sunt unii mai reci, sunt unii mai ciudați, dar în principiu românii se văzut foarte bine și mai ales în momentul în care ai intrat în cercul lor și te cunosc și they trust și au încredere în tine, ești foarte, foarte bine primit și invitat peste tot. Care a fost, sau cine a fost cheia dumneavoastră către această lume? Încă o întrebare foarte bună. Este o combinație. Este, în primul rând, eu zic în glumă că sunt olteană. Și de fapt nu e glumă, sunt olteană. Dar zic oltenii se descurcă. Ce să spun? Educația din România m-a ajutat foarte mult. Capacitatea de muncă. Școala de medicină din România este foarte bună. Și, deci, cu toată combinația, efectiv, cum ești ca om și cum ești ca doctor, se adună și în America lumea spune câteodată 1 cu 1 face 3, 1 plus 1 is 3, în loc să fie 2. Deci, una peste alta este o combinație foarte bună și, încă o dată, ești foarte bine primit aici. Așa este. Bun, voiam să vă întreb, dintre toate personajele astea, și cu asta închem, cu cine care vi s-a părut cel mai colorat, cel mai haios, cel mai boem, cel mai de gașcă? Sunt toți foarte diferiți, sunt foarte, foarte diferiți și deci din o groază de, cum se spune, de unghiuri. Dar Anthony Hopkins, de exemplu, este foarte șmecher. De câte ori mă duc la câte o petrecere și sunt cu fete frumoase, el tot timpul se introduce singur și spune că este prieten de-al meu. I'm a good friend of Dr. Alex and that makes us to be friends. Deci, și automat se integrează în lumea din jur.
Deci sunt toți foarte diferiți și e greu să spui unul e mai bun decât celălalt. Dar în principiu este o lume mai interesantă sau pestriță, cum se numește în românește. Da. Ultima noastră întrebare se leagă de o altă pasiune a dumneavoastră, pentru că știu că participați la raliuri. Da, raliuri și circuit aici. Ultima cursă a fost Baja 1000, deci 1000 de mile, deci 1600 km în deșert, care este cea mai complicată și dificilă cursă din lume, mai dificilă decât Paris-Dakar. Și am concurat ca România, am pus acolo că sunt român, pentru că am vrut ca românii să aibă un reprezentativ. Și acești, organizatorii s-au bucurat, am terminat, am condus o mașină, un Dunbuggy se numește. Și săptămâna trecută am făcut o cursă de enduro, 25 de ore pe circuit, care a fost foarte dură și aceasta. Și încă o dată, este un alt fel de a-ți, cum să spun eu, a genera adrenalină, în afară de operații pe inimă și pe plămâni. Ne bucurăm foarte mult că v-am cunoscut. Poate ne mai auzim, domnule doctor, pentru că, într-adevăr, cu cea mai mare plăcere.